oh, yeah. Ele titi barosanu și aruncă mereu cu bani. Titi e automat, scoate bani de la bancomat. De când lucrez la el, băi frate, am făcut bani, cum se poate. Am făcut și combinații și nu mai fac deloc pelații. La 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 la. A venit și ploaia, da. Dă-i Doamne să plouă, frate. Hai noroc și sănătate. Șa-di-ga-ri-ghi-da-ra-ga-ra-ga-da. Nea Cristi este belea. Șa-ri-ghi-ri-ghi-ri-șa-ghi-da. Lucrează în Danemarca. Da-ghi-ri-ghi-ri-da-ga-da. Sunt la Ana și Cornel. Da-ra-ga-ri-ghi-ri-da-ghi-da. Băiatul ăla cu capul chel. Are hanorac din Italia. Number one. Are pașaport italian. Ce? Și lejerul el că el a fost prin Anglia de fel. Aoleu, m-a prins și ploaia.